Un cățel a reușit să impresioneze cadrele medicale și pacienții de la un spital din Iași, după ce animalul și-a așteptat ore în șir stăpânul internat la urgențe, chiar lângă ușa unității medicale. Papi, pe numele său, a ajuns cu stăpânul său la Spitalul Clinic Județean de Urgență Iași, atunci când acesta s-a îmbolnăvit. După ce bărbatul a fost preluat de medici, cățelul nu s-a clintit din ușa spitalului. Când văd suferința animalului, oamenii mărturisesc că asemenea scene au văzut doar în celebrul film Hachiko, care prezintă povestea unui câine care și-a așteptat ani la rând stăpânul care murise pe peronul unei gări din Tokyo. Mi-e vine și să plâng. Așteaptă, da. Am mai văzut la televizor. Așa, în realitate n-am văzut, dar de la televizor am văzut. Ceva enorm. De dimineață stă aici. Cam de pe la ora 11. O intra domnul înăuntru, o intra, a spus, stai acolo și așteaptă și stă și așteaptă. Din când în când, cadrele medicale l-au asigurat pe papi că așteptarea nu va mai dura mult. Vine apuș, da? Hai! După o lungă așteptare, cățelul a fost lăsat pentru câteva minute să fugă în brațele stăpânului său. Imaginea a strânit lacrimile celor din jur. La scurt timp, stăpânul a fost externat și cei doi au plecat fericiți acasă.